folosit la semănat un MPK triplu 15. Pare o fertilizare echilibrată, azot, fosfor, potasiu, având nevoie și de partea de potasiu, și atunci am optat pentru triplu 15, o fertilizare mai echilibrată. Avem un pic de probleme de îngheți, dar foarte, foarte puțin. Sperăm într-o îmbunătățire a vremii cât de curând și o să fie bine, pornirea e bună. Venim cu o fertilizare de azotat, cu o doză un pic mai mare pentru înfrățire. Încă e o zonă destul de înaltă și nu e suficient de înfrățit și aplicăm o doză suplimentară. Vom veni cu tot un azotat de amoniu sau un nitrocalcar, încă nu am stabilit. În urma analizelor de sol făcute de Azomureș, pH-ul e destul de bun. Pentru asta am și optat pentru azotatul de amoniu. Un echipament nou, am trecut la alt tip de distribuitor, asistată prin GPS, cu doze variabile de administrare în funcție de necesarul într-o anumită zonă. Să face o cartare a producțiilor și ulterior și distribuirea îngrășămintelor se face în funcție de cartarea, și aparatul, distribuitorul de îngrășăminte, face toate reglajele automat prin GPS cu section control, care își controlează pe toate zonele.